Salut, chat, astăzi reacționăm la Paul de Adrian. De aici, de aici. Prieteni. Absolut cinema. Spitalele sunt locuri unde viața și moartea își dau mâna. Iau. Altare în care mii de suflete se despart de trup, lăsând în urmă ecouri de durere, întipărită în pereți. Acolo, intensitatea emoțiilor, de la teroarea agoniei până la ușurarea ultimei suflări, rămâne captivă ca o amprentă invizibilă în structura clădirii. De-a lungul timpului, oamenii au văzut tot felul de fenomene. O asistentă a surprins chiar niște bătăi în ușa toaletei, deși în baie se afla numai ea. Hai să vă like, chat. Dar ce se auze așa? Era robinetul, nu? Nu mergea? Cred că da. Capofasmofobia. Într-o zi, un asistent medical din America de Sud, pe nume Jesus, Ce are, mă, să filma bă un camera? pacient care tocmai fusese internat Gândaci. pentru intervenție chirurgicală considerată esențială. În timp ce camera surprindea holul, în fundal apare pentru o fracțiune de secundă o siluetă întunecată, acoperită de ceea ce pare a fi o mantie lungă. Ce Figura asta te nemișcată sperii la suficient de mult astea? încât să fie observată de numeroși utilizatori după publicarea înregistrării. Ce, băi, ceva Scopul necru, ce? Pacientul avea să-și piardă viața. Ce a murit pe Convins că ăsta, ce apariția așa? și desnodământul nu sunt o simplă coincidență. E moartea asta, ce moartea cu coasta, ce? Jesus a mărturisit că acea filmare ar fi surprins Frate, mamă, ce m-a speriat când a zis, hei, bă, și eu să mă sperii, e 10:30 când filmez eu asta, vreau și eu să mă sperii, să... chiar moartea. Ce mă asta? În literatură, moartea este adesea descrisă ca o ființă tăcută, ce apare înaintea ultimelor clipe ale unui om. Uneori sub forma unei umbre, alteori a unei siluete acoperite de o mantie neagră, poate unui schelet. De la moartea cu coasa din tradiția occidentală, până la numeroasele legende europene despre vizitatorul nevăzut, această imagine a rămas vreme de secole unul dintre cele mai stranii simboluri create vreodată de imaginație. Un bărbat pe nume Raymond a publicat o serie de înregistrări realizate cu ajutorul unui monitor special. Ăsta are pernă gogoașă, ce? Are pernă rotundă ăsta. Adică că își pune acolo capul și stă așa pe spate, nu? Și doar să nu se mai întoarcă sau ceva de genul. Instalat în salonul mamei sale grav bolnave. De mai multe săptămâni, femeia privea aproape neîntrerupt spre tavan și își întindea mâinile, ca și cum ar fi încercat să atingă ceva invizibil aflat deasupra patului. De fiecare dată când Raymond sau asistentele verificau încăperea, nu găseau absolut nimic. Da, mă, are și femeia vedenii sau ceva de genul. Ce e așa de speria la asta? Da, să-mi dai jumpscare acum sau ceva. Totuși, ceea ce avea să urmeze părea mult mai greu de explicat. Ce urmează? Ei, You okay? În timpul uneia dintre înregistrări, când mama lui privea spre tavan,
părul asistentei Judy s-a ridicat brusc, ca și cum ar fi fost tras de o forță invizibilă. Pe filmare nu se observă niciun curent de aer, iar asistenta avea să spună ulterior că a simțit efectiv pe cineva trăgând-o de păr. La puțin timp după aceea, mama lui Raymond a luat telefonul mobil și, fără să spună nimic, a început să filmeze tavanul. Mi s-a blocat camera. Uiți? Mă atrage cineva de asta. Stai mă așa. Ce se întâmplă? Ioi. Tot nu-i horror, nu-i așa. Nu-i așa deep. M-am dat în birou. Nu-i așa deep. I claim no bad energy. I claim no bad energy. Și atâta s-a tras de aia un pic așa. Ce e așa mare? Ce e așa În mare? înregistrare se observă ceva cu adevărat straniu. Sub pătură pare să se formeze o umflătură care nu exista cu câteva clipe înainte. În aceeași perioadă, în salon se auzeau frecvent lovituri și zgomote inexplicabile. Raymond a verificat întreaga încăpere, inclusiv spațiul de sub pat și mobilier, fără să observe vreo sursă evidentă. Asta e camera de spital, am crezut că e o casă la ăla sau ceva de genul. Asta e camera de spital, mă, da, mă, prostele. În cele din urmă De să la taie început. salteaua, convins că poate ascundea ceva care producea umflătura. Saltea. Și ce să vadă? What? În interior nu a găsit nimic neobișnuit, însă a făcut o descoperire neașteptată. Ceea ce credea că este o saltea nouă era de fapt o saltea veche, recondiționată și ascunsă sub un înveliș nou, fără ca eticheta să indice acest lucru. Există într-adevăr cazuri documentate în care saltelele second-hand au fost revândute după recondiționare, iar Raymond a decis să o arunce imediat. Pentru scurt timp, zgomotele au încetat, Salteaua ceea ce l-a nebună. făcut să creadă că găsise în sfârșit explicația. Însă 2 nopți mai târziu, loviturile au revenit. Here's the mattress I took out of my mom's room. This is the mattress that I cut up the other day. It's out on the curb, getting ready to be picked up. Now, this is the mattress that I thought was the source of everything. The knocking, the mattress moving suspiciously. Bă, să vă pun subtitrări, mamă, dar așa le pun aici. Hands in the air, La română, dacă tot. Sau să merg ceața. and well, tell me why. Tell me why I still hear the knocking. Unde bătaie acolo sau ce? Privind monitorul împreună cu asistenta, cei doi au observat ceva care părea să se miște în încăpere. Oh my god, I see it.
Se mișcă, mă, na. Ce filmează ăsta, mă? Ai, se vede ceva aici, ia zic că se vede de ceva aici. Da? Chiloți Au au intrat în ales. salon imediat. Au verificat fiecare colț, dar nu au găsit pe nimeni. De atunci, n-au mai apărut update-uri. Vă țin totuși la curent cu noutățile. Nu mai. E ține la curencica. Ascuns astăzi sub străzile Madridului, se află stația Chamberí, inaugurată în 1919 și închisă în 1966, după ce noile trenuri au devenit prea lungi pentru peronul ei. Deși în timpul zilei funcționează ca muzeu, noaptea trenurile continuă să treacă prin fața vechii stații fără să oprească. De ani întregi, numeroși pasageri încearcă să surprindă cu telefonul acel loc abandonat, fascinați de aspectul său aproape neschimbat. Pe 30 mai 2026, un călător care filma prin geamul metroului, tocmai pentru a surprinde stația părăsită, a înregistrat ceva complet neașteptat. De acum. Opa! Opa! Fetița nebune. Îmi place că am pus-o fix pe frame-ul ăla. Fix pe frame-ul ăla am pus-o pe atunci. La noroc! Care ar trebui să îmi dau viteza mai mică de asta și... Out. Auce aici. Într-una dintre intrări apare pentru o clipă silueta unei fete, îmbrăcată într-o rochie, privind direct spre trenul care trecea cu viteză. Zona respectivă este închisă publicului, iar accesul este strict restricționat în afara programului muzeului. Tocmai de aceea, imaginea a devenit virală, mulți întrebându-se cine ar fi putut sta singur, în întuneric, într-un loc în care, teoretic, nu ar fi trebuit să se afle nimeni. La scurt timp au reapărut și vechile legende urbane despre arată fix întuneric, ca podea dintr-un film horror. loc în care, teoretic, nu ar fi trebuit să se afle nimeni. La scurt timp au reapărut și vechile legende urbane despre Chamberí. Una dintre ele vorbește despre o tânără care și-ar fi pierdut viața pe șine înainte ca stația să fie închisă. Mamă, sugerat că silueta surprinsă în filmare ar putea avea legătură cu această poveste. Totuși, nu există dovezi istorice care să confirme existența unui astfel de accident. O explicație mult mai probabilă este că filmarea surprinde un angajat sau chiar un efect optic produs de reflexiile geamului și viteza trenului. Voi ce credeți? Să știi că. Efect optic de la... Să știi. The Rake este o entitate fictivă născută pe internet, pe paginile comunităților de tip creepypasta. Hai că vă pe monitor ăsta. Din punct de vedere anatomic, creatura este descrisă ca un prădător cu aspect umanoid, piele palidă și membre disproporționate, terminate în gheare lungi și ascuțite. În poveștile horror, manifestările sale implică supravegherea nocturnă a victimelor, interacțiunile soldându-se cu traume psihologice severe. Dar există creaturi asemănătoare în realitate. Ei bine, în 27 iunie Asta e un om, mă, care merge în patru labe. O slab. 2026, Ce aveți? Vă zic. Annie a surprins ceva bizar pe camera de supraveghere orientată spre curtea din spate. E live, mă. E live.
Știu, e live camera, eu... În ea putem vedea un fel de om palid, ușor diform, Am care a venit trecut om prin băsnă, care merge în patrula mea. dus-se spre necunoscut. Ce era? Un vecin pus pe glumă? Sau ceva mult mai grotesc? Mă vecin pus pe glume. Postarea a strâns peste 600.000 de like-uri, arătând cât de popular este Drake chiar și astăzi. Drake? În folclorul urban există o regulă simplă. Ignoranța totală este cea mai bună autoapărare în fața supranaturalului. Ce înseamnă asta? Entitățile paranormale au nevoie de atenție, de frică pentru a căpăta putere. Dacă le recunoașteți prezența, le ancorați, vorba vine, în realitatea voastră, invitându-le astfel să vă deranjeze Ei, și mai cine mă ăsta? expresia, dacă vezi ceva, nu ai văzut de Sau picioare. fapt nimic. Dacă auzi ceva, nu ai auzit de fapt nimic. Este o tehnică de blocaj mental. Chiar dacă simțurile îți spun că se întâmplă ceva normal, trebuie să te prefaci că totul este complet normal. O tânără, aflată singură acasă, a trecut printr-o experiență anormală. Mamă, În loc să ignore ciudățenile, le-a dat atenție. Mare greșeală. I've been hearing some creepy noises down here for a while. Că nici nu mă văd. I'm scared. I wanted to try and record it because no one's gonna believe me. Now, as soon as I record it, nothing happens. Okay. Huh? Ei. Dar nu te... No, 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 What? Ca în jocurile horror. no. You gotta be. Eu... What the hell? This isn't funny. This has got to be a prank. Hello? Oh, thank God. M-a prins el pe custeaua asta care filmează. Hello? Oh, are controller de Xbox roz, ia uite așa. Hello? Sau roșu. E roșu ăla, mă? Nu? E roșu sau roz? Scrieți-o în comentarii. E Hello? roșu. Da? Hello? Îmi place ușa asta. Guys, this isn't funny. Ei. What the? Care poate mă ușă? Hello? Oh? Ei, bărba, dacă eram eu în locul la fata asta, eram cu tupeu, îi băteam pe toți ceilalți. Așa eram, mă, vă zic eu, așa eram. Hello? Ia, du-i în picior la ușa, sparge ușa și intră peste aici. I'm coming in. Păi ce facem aici? Ia, intră, așa, bravo. Skittles. Deci e de la Skinwalker. S-a transformat în pisică. Am bătut pisica la ușa așa. Sau un vecin, de sus, de jos. Știi? Nothing. Okay, this is getting weird. Bine că e... What? S-a stins lumina, se închid ușile, se deschid ușile. Is that the chair? A căzut scaunul. Oh. Casa parcă prinsese viață. S-a donat, s-a aruncat cu scaunul pe spate, s-a donat. Tânăra a plecat la niște prieteni. Câteva zile mai târziu, în iulie 2026, fratele ei, rămas singur, a trecut printr-o chestie asemănătoare. Ever since my sister took that damn video every single night at the same time this knocking starts. Terrifying the first few days, but Da, now să-i it's just casă, annoying mă. the hell out of us. Asta e casa. Yup, I hear ya. Da, te-am auzit. Ce? Te aud.
Always nothing. Brand new house, too. Nimic, e casă And now nouă. this door is open. Cum s-a deschis ușa asta? Creepy ass. Opa. Damn it. Așa că e de becul ăla, bravo. Ei, gata. Ei, mi căcam pe mine aici. Dacă îmi venea ușa aia așa în gură, așa pe față, așa cădeam așa. În întuneric acolo și gata era. Gata. Păi aia suc, ce nimeni. Oh my god. Mă, ce? Oh my god. Oh my god. Mă pișe, mă căcam pe mine. Mă, Oh my god. Curiozitatea și panica pot fi fatale în fața necunoscutului, a scris Mamă, cineva în mamă, mamă. comentarii. mamă, Ignorându-le, mamă. vă protejați mintea și nu lăsați să crească puterea răului. Aia zic. Tot în iulie 2026, o femeie aflată Mamă, în piscina din Acum. curte a văzut un chip misterios în depărtare. I'm just in the pool. ce echip mai ai, ce Please tell echip? me I'm not just seeing things. Yeah. You see that? Too? Hai să trăiești. Așa făceam, făceam cum era și spuneam, hai Un hai să chip trăiești. camuflat cumva în peisaj. S-ar putea să fie și creni sau ceva de genul, să fie așa o iluzie optică. Frunze ceva. Da. Acum, e foarte clar că Sau? așa zisa față erau niște forme cărora mintea le-a dat viață. Da. Acest fenomen se numește pareidolia, o iluzie optică, altfel spus, prin care creierul uman tinde să recunoască modele familiare, în special chipuri, în obiecte sau forme din natură. Este un mecanism de supraviețuire moștenit de la strămoșii noștri, conceput pentru a detecta Dar ce bă cu instantaneu muzica asta? animale Verilor, verii mei. Hai să dau să auziți că n-ați auzit nimica. sau forme din natură. Este un mecanism de supraviețuire moștenit de la strămoșii noștri, conceput pentru a detecta instantaneu animalele ascunse, chiar și cu riscul de a genera alarme false. Dar dacă anumite iluzii optice nu sunt de fapt iluzii, ci lucruri pe care nu le înțelegem încă. La 5 dimineața, într-o biserică aparent Nu goală putem și eu să mă joc un joc sau ceva, să filmez altceva. în Paris, un turist a La 5 surprins asta. dimineața. 5 jumate de ea. Da, bă, ce? Nu înregistrez sau ceva, nu? Se aude. Locii de la edit aici, nu știu, mi se pare că sunetul ăsta dă așa, deja au avut foarte mare. Nu știu dacă sunt singur, scrieți și voi în comentarii, vă rog. Că e 12 când editez asta și... Da, nu știu ce să mai zic. Scrieți nici voi în comentarii dacă nu sunt singurul. Mă, ce? Dar ce zice acolo? What the fuck? Mamă. Ce căuta într-o biserică, bro? La 5 dimineața, singur, nu nimeni, uite-și tu. Țipă, bă, da! O să se auze, bă, țipa, am crezut că vorbește, mă. Da, țipă.
El credea că era un fel de corp malefic. De parcă niște demoni s-ar fi strâns în locul sfânt și ar fi început să imite preoții, bagiocorindu-i. Să fie așa, Amuzant și ei. Amuzant asta. Adică, și un preot a fost urmărit de necurat. Acum mai auzi, bine de Denis. 10 ani, după ce a dus la bun sfârșit un ritual de exorcizare, acesta s-a întors în casa pe care o închiria I claim no bad energy after this video chat. Și voi să faceți la fel. temporar. Venea din alt oraș. Și adevăratul coșmar a început. Coșmar. Mamă, și eu mă gândesc acum că trebuie să stau și să editez clipul ăsta, bro, și iară mă sperie iară. Ia Ceea ce a băgat pe mine și l-ai bilit. filmat este îngrozitor. Îngrozitor. Io. Da, nu, vezi, mă. Și mă adoră de horror, rătești. Să așa cu pumnii, să-i dau așa un pumn dacă e ceva. Să moare. Mă, ce se aude? Ce face, mă, așa cu băgă și un pumn, ce aveți, mă? Căzut acolo, ce-a făcut? Ați văzut, mă? Asta ești. S-a uitat și el, mă, așa, a tras ochiul. Iisus. Iesas. Ia uite, s-a văzut un pic, nu? Aici, ia. Nu? Da, s-a văzut. Da, face, bă, și eu. Deci eu am căștile, așa se aude 3D, știi cum ar veni. Și eu aud ca și cum e la mine în cameră. Așa, pum. Bă, poate cum ar veni? Asta pe video să nu se aude. De țipotul să se audă la mine. Pleacă, bă, omule, de acolo, mă. Pleacă, bă, de acolo, mă. Pleacă, mă, de acolo. Pleacă, mă, de acolo, mă, uite televizorul. Sau, bă. Bă, nu e ok, mă, bă, nu e ok. E 11 noaptea că filmezi asta. Bă, nu e ok, mă, nu e ok. Așa fac, ia uite. Bă, nu e ok, mă, nu e ok, nu e ok, nu e ok, nu e ok. Asta-i chiar în viața reală, ești nebun. Asta e primul geașer care e real, e pe bune, ăsta. Nu e un joc video sau ceva editat. Ia uite. Până se aude așa 3D, 20 că la mine, băga mea-și piciorul sau... Să stau așa cu urechii. Doamne,
Doamne, doamne. Ăsta vine, îl atacă, să el n-a fost atent, vine după el. Bă, nu e ok. Ia uite-l, mă. Animalul. Sigur nu e un om sau de genul. Prin încăperi se auzeau voci de copii, șoaptă. Casa era goală, desigur. Adică părul pe aici. Luminile nu mai mergeau. Pe acolo bântuia ceva. Apoi Și vocea asta o labă vorbește. ca de animal i-a apărut în față. Ce la păcat de animal, mă, că e direct mână de Apoi, om. Nu se mai tăiat ăsta unghiile de om. De 3 Labă luni. ca de animal i-a jumătate de apărut an. în față. Ce lapă de animal e asta, mă? Ce lapă de animal e asta, mă? Că direct 3 degete așa. E nebunie un om slab ăsta. Care face, ia stai așa. Să vă arăt o schemă. Apoi Să vă arăt o schemă, că nu e nimic asta. Vă speriați voi, nu e nimic. o labă O lapă? ca de animal i-a apărut în față. Ce ia pe ea? Ce e mână, mă, s-a mai văzut un deget aici, deci e direct mână, uite și aici deget. E direct mână, ce aveți. La băcat de animal. Mănâncă crahat ăsta. Ca să o spun politicos. Că ceva ce nu ar trebui să mănânce. Demonul sau entitatea care se juca Sau cu omul. el voia să-l terorizeze. Ai claim Nobel de energie. Deși a fost îngrozit, omul nostru și-a păstrat calmul. Hai că Nobel A de început să energie. se dacă e. roage și necuratul s-a făcut nevăzut. Momentan. N-a mai postat altceva. Eu. Imaginați-vă că mergeți noaptea acasă și vedeți asta Da? pe drum. Ia și ce văd ea? Apa unde mergem prin savană, prin păd. Da, asta e savană, direct la copacul ăsta, la pământ. Și să zici că e un robot de la din Star Wars, știi? Dar fără cap, cu mulți. Uite mă de ăsta zic, dar fără cap. Ia, uitați-vă. Dar fără cap, gen. Uite-mă direct. Dar din stare ăsta, mă, ce aveți? Bă, ce nu-i, bă, e aia? Bă, bune zic acum, ce nu-i, bă, aia? Ce-i, mă? Îi dai de asta un picior așa, îl faci minge de fotbal. Bă, bune zic, dai picior așa, cred că are 400 centimetri, ce aveți? Ce fui, mă, așa, mă, bagă-te în el, așa. Să vezi ce fuge el de tine de după. Dacă ar fi să ne luăm după legendă, apariția ar putea fi un Ce ciorel. Ciurel, auzi la el, ciurel. Ce legendă, mă. Dacă ar fi să ne luăm după legendă, apariția ar putea fi un ciorel. Un spirit din folclorul Indiei, Pakistanului și Bangladeshului. Se spune că, de la distanță, Aoleu. pare o persoană obișnuită, însă picioarele sale sunt orientate invers, creând impresia că merge cu spatele, deși se deplasează înainte. Corupirea Ia uite-l. din Brazilia are de asemenea picioarele întoarse invers. La fel și Chiguapa, o ființă din legendele Republicii Dominicane. Pe când se afla singur acasă, o femeie a surprins asta.
Mamă, să mă bată tata. Ce-ți mă zic, bă? Bă, eu-am crezut că nu e horror. Deci eu prima oară am crezut că nu e horror. Deloc, uite că e titlul ăsta e fake, nu e cele mai paranormale. Dar poate să fie și un om așa nebun la cap care face. acasă. O femeie a surprins asta. Ai direct cap de om, e omul ăsta, mă zic eu. O femeie sau ce, să bărbat. Femeie pare. S-a urcat pe o scară acolo. Ești măcar dispărut, a plecat ce-a făcut. Nimic S-a aruncat așa pe scări direct și după aia ce-a făcut, mă? materializat. Spiritul unui copil. Un fals. Aoleu, mamă, dar... Nu voi ați văzut cum... Cât de repede Un fals. a plecat, uitați-vă. Ești nebun. În episodul special de Paște, Așa ne-a arătat, doar așa un videoclip, dar o să ne sperie așa. prezentat cazul unor tineri din Mexic Da, mă, ia. care, explorând o pădure, au dat peste un demon. Ei, demon. Se pare că demonul respectiv s-a lipit cumva de ei, pentru că a apărut iar, în iunie, mult mai clar decât înainte. În timp ce doi dintre ei voiau să facă o poză, apariția s-a ridicat din spate. Apoi, Ești tu. În cameră cred și acum gata, e bine. Mă, că eu n-am deghizat, mă, ești, mă, e vopsit pe față și așa. Mai dă-te la ăștia, zici că sunt direct actori plătiți. Face doar așa, dar nu pleacă, nu fuge, ești nebun la cap. Bagă un pumn așa să... Ce face, mă, îl mănâncă? Îl mănâncă, ce se aude? Vomită. A vomitat, mă. Ah, no mames. Pedro, vete a la güey. El a rămas acolo. Nu, dar e... Pedrito, ¿qué traía este güey, loco? Pedrito. Pedro. Pedrito. Pedro. No mames, morro. No mames, güey. Dă și o palmă așa. No mames, güey, estaba al lado de ustedes, Fer. Estaba al lado de ustedes, güey. No vi nada, loco. Que sí, güey, estaba al lado. Ey, acuesta ese güey. Le-a pe sus. Acuesta ese güey. Dar se poate și să o joace așa, să fie un om și să o joace, gen. Să o joace pe bune rău. De tot, dar de ce primesc mesaje? Espérate, es que no puedo con los pinches de estos, güey. Espérate. Está loco, está bien tieso, sí. cameramanul l-a văzut pe demon și s-a îndepărtat din instinct. Unul dintre ei s-a retras de asemenea. Celălalt a rămas paralizat. Fusese atins de demon, lucru care l-a făcut să împietrească de frică. Atingerea aceea Mamă, l-a atins demonul și... Da. rece a fost prea puternică pentru psihicul său, pentru corpul său, pentru tot. Din fericire, până la urmă și-a revenit. Dar ce se va întâmpla mai departe? Rămâne să Mă, aflați. dar e om, băiești, bă, că e om direct. Nu poți să... Hai, Clemen, nu bea de energie, ce chat. Dacă v-a plăcut episodul de astăzi, Atât. propun să strângem 5.000 de like-uri. Și eu propun să dați like, să facem 10 like-uri noi măcar, ești nebun. 10 like-uri vreau. Sau, da, 10 like-uri vreau. Da, chat. Hai să trăiești, hai, mersi de like. V-ați sperat cu mine aici, ați nebunit.